A fost odată ca niciodată. Așa încep basmele și așa se deschide poarta unei lumi în care totul este posibil. În spațiul magic al poveștilor, cuvintele prind viață și visele primesc aripi să zboare. Dragonii au suflet blând, copiii descoperă eroul din ei, iar lumina binelui găsește întotdeauna o cale prin întuneric. Fiecare poveste este o călătorie, uneori prin păduri întunecate, alteori printre stele, dar întotdeauna către inimă. Este un loc unde curajul nu are vârstă, iar iubirea e mai puternică decât orice vrajă. Și chiar dacă închizi cartea sau ecranul, povestea rămâne cu tine, ca o șoaptă, ca o lumină, ca o promisiune că magia nu dispare niciodată.